Lăudat și binecuvântat să fie Domnul! Dintre multele motive care le avem să lăudăm pe Domnul astăzi, am ales să-L slăvim pentru voia Lui, pe care vrem să o cunoaștem îndeaproape, de care suntem încredințați că este bună, plăcută și desăvârșită. Și tematica aceasta vreau să o abordăm în 5 lecții, să înțelegem mai îndeaproape la ce se referă Scriptura când scrie de voia Domnului, voia Lui Dumnezeu, voia Lui, terminologie care apare de aproximativ 50 de ori în Biblie, dar referințele tematice sunt mult mai multe pe măsura importanței acestui subiect. La ce vă gândiți când spuneți în rugăciunea Tatăl nostru, facă-se voia ta precum în cer și pe pământ? Și cu aceasta anticipez ce vor cuprinde lecțiile ce vor urma. Facă-se voia ta înseamnă ceva ce trebuie să fac eu ca om în conformitate cu ceea ce vrea Dumnezeu? Sau este ceea ce trebuie să facă Dumnezeu și trebuie să acceptăm noi ca oameni? Avem și noi o voie care uneori intră în conflict cu voia lui Dumnezeu? Voia oamenilor, o expresie și aceasta pomenită în Scripturi, poate să contrasteze și ea cu voia Domnului și noi putem să alegem între una și alta? Sau voia Domnului este ca și un vânt care suflă pe mare fără să-i pese de corăbile care circulă pe apă? Și folosind imaginea asta, ne întrebăm, putem să influențăm noi voia Domnului sau ea este absolut independentă de atitudinea și starea noastră? Dintre aceste aspecte, vreau să începem, cred eu, cu începutul și astăzi să învățăm din Scripturi, sau cel puțin să ne reamintim, cum decide Domnul voia Lui. Adică pe ce criterii se determină voia lui Dumnezeu? Este ea o decizie arbitrară? Sau Dumnezeu își coordonează acțiunile voii sale după anumite principii, legi? Să abordăm subiectul potrivit cu ceea ce este scris în Sfânta Scriptură, norma noastră de învățătură și de trăire zilnică. În primul rând, vreau să observăm relația dintre natura și voia Domnului. Când vorbim despre natura Domnului, ne gândim la existența Lui și la felul Lui de a fi. În primul rând, să ne amintim că Dumnezeu a spus lui Moise, citesc din cartea Exodul, din capitolul 3, atunci când Moise i-a cerut într-un fel să se prezinte ca să știe al cui om este, că Moise a devenit omul lui Dumnezeu, scrie în versetul 14, Dumnezeu a zis lui Moise, eu sunt cel ce sunt. Și a adăugat, vei răspunde copilul lui Israel astfel, cel ce se numește eu sunt, m-a trimis la voi. Și mai face aici Domnul o mențiune. Dumnezeu a mai zis lui Moise, așa să vorbești copilul lui Israel, Domnul Dumnezeu părinților voștri, Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac și Dumnezeul lui Iacob m-a trimis la voi. Acesta este numele meu pentru veșnicie. Acesta este numele meu din neam în neam. Prin aceste cuvinte, Dumnezeu se prezintă pe sine ca unic Dumnezeu, cel ce nu este determinat de nimeni și de nimic. Cel care există prin sine. Eu sunt cel ce sunt. Sau, altă traducere, eu sunt cel ce este. Putem să înțelegem în mod indirect autoritatea divină și din cazul prezentat în cartea Iov. Cum știți, acolo s-au produs evenimente care nu păreau a fi corecte în viziunea umană, și s-a făcut apel până la Dumnezeu să se consulte, să se afle poziția, părerea lui. În mod deosebit, asta era dorința lui Iov și Dumnezeu, la momentul potrivit, în mijlocul unei furtuni, s-a prezentat și în cartea Iov este scris începând cu capitolul 38 la 42 că pune anumite întrebări în loc să se lase chestionat de către oamenii de atunci. Întrebările de regulă încep cu expresia cine? Adică cine conduce? Cine decide? Cine deține autoritatea?
Toate aceste întrebări, în fond, au același răspuns: Dumnezeu. El a creat văzutele și nevăzutele, El le coordonează pe toate. Iov, în final, nu pricepe totul, dar pricepe că Dumnezeu controlează totul. Când vorbim de voia Domnului, în primul rând, trebuie să ne gândim la exprimarea autorității sale de Dumnezeu. Citim și din Noul Testament, din Efeseni, de la capitolul 1, despre ceva ce vom reaminti ulterior în această lecție, adică despre planul de mântuire, dar vreau să observăm mai întâi de aici autoritatea absolută a lui Dumnezeu. Scrie în Efeseni la capitolul 1, versetul 3, binecuvântat să fie Dumnezeu, este un motiv să-L lăudăm pe Dumnezeu. Și versetul 5, citesc doar punctual, ne-a rânduit mai dinainte să fim înfiați prin Iisus Hristos, și accentuez, după buna plăcere a voii sale, adică așa a voit El. Și după ce dă alte detalii, mai scrie în versetul 11, în El am fost făcuți și moștenitori, fi rânduiți mai dinainte după hotărârea aceluia care face toate după sfatul voii sale. Adică nimeni nu l-a determinat pe Dumnezeu să procedeze așa. Așa a decis El în sine. Binecuvântată să-i fie autoritatea absolută, autoritatea eternă. În al doilea rând, rămânând tot la relația dintre natura și voia Domnului. Voia Domnului reflectă atributele divine, arătând cum este El, care este felul Său de a fi. Putem să observăm aceasta într-un mod analitic atunci când Dumnezeul acela lui Moise se prezintă. El nu i-a arătat lui Moise un chip, ci i-a prezentat un caracter, un mod de a gândi și de a lucra. Scrie în Exod, capitolul 34, versetele 6 și 7. Și Domnul a trecut pe dinaintea lui și a strigat: Domnul Dumnezeu este un Dumnezeu plin de îndurare și milostiv, încet la mânie, plin de bunătate și credincioșie, care își ține dragostea până în mii de neamuri de oameni, iartă fără de legea răzvrătirea și păcatul. Toate aceste fețe aparțin bunătății și dragostei lui Dumnezeu, care poate fi exprimată și prin alte cuvinte, dar ca și noțiuni de bază iese în evidență aceste valențe care după mintea noastră sunt absolut pozitive, binevenite, dorite. Dar Dumnezeu continuă prezentarea sa prin cuvintele: dar nu socotește pe cel vinovat drept nevinovat și pedepsește fără de legea părinților în copii și în copiii copiilor până al treilea și al patrulea neam. Iată că aici este descrisă natura lui Dumnezeu în dreptatea, în sfințenia Lui. De aceea, când ne gândim la voia Domnului, trebuie să avem în vedere, așa cum scrie și Apostolul Pavel în Romani, și bunătatea Domnului, dar și asprimea Lui. Dacă Dumnezeu ar fi numai bun, n-ar fi desăvârșit. Dacă ar fi numai drept, n-ar fi desăvârșit. Dar cum scrie și în Psalmul 25, Domnul este bun și drept, slăvit să fie numele Lui. Așa se explică acțiunile, uneori pline de dragoste, alteori pline de dreptate sfântă, ale Dumnezeului nostru. Așa spunea El și în cartea Ieremia, când i-a transmis profetului modul său de acțiune cu privire la un popor sau un om, că Dumnezeu poate acționa și la nivel macro și micro. Scrie în Ieremia, capitolul 18, de la versetul 6, mai întâi scoțând în evidență ceea ce aminteam adineaur, autoritatea divină. Nu pot eu să fac cu voi ca olarul acesta, casa lui Israel, zice Domnul.
Iată cum este Lutul în mâna olarului, așa sunteți voi în mâna mea, casa lui Israel. Și acum este în evidență caracterul lui. Deodată zic despre un neam, despre o împărăție, că îi voi smulge, că îi voi surpa, că îi voi nimici. Dar de ce? Pentru că erau vinovați. De aceea scrie în continuare: dar dacă neamul acesta despre care am vorbit astfel se întoarce la răutatea lui, atunci și mie îmi pare rău de răul pe care îmi pusesem în gând să-l fac. Tot așa însă, deodată zic despre un neam sau despre o împărăție că îi voi zidi sau că îi voi sădi, dar dacă neamul acesta face ce este rău înaintea mea și n-ascultă glasul meu, atunci îmi pare rău și de binele pe care aveam de gând să-l fac. Iată, așa este Dumnezeu. Apoi, vreau să observăm, tot studiind cum decide Domnul voia lui, că există o relație între voia Domnului și planurile Domnului. Sau mai exact, ca să păstrăm terminologia biblică și prin aceasta mă întorc la Efeseni, capitolul 1 și la capitolul 3, scrie în versetul 9, ca binevoie să ne descopere taina voii sale, despre asta vorbim, despre voia lui, după planul pe care l-a alcătuise în sine însuși, și versetul 10, ca să-l aducă la îndeplinire, la plinirea vremurilor, spre a uni iarăși într-unul Hristos toate lucrurile cele din ceruri și cele de pe pământ. Noi nici nu pricepem dimensiunea acestui plan. Cum zice Solomon în Eclesiastul capitolul 3, că omul nu poate pricepe de la început până la sfârșit toată lucrarea lui Dumnezeu, chiar dacă ei suntem înzestrați cu gândul veșniciei. În capitolul 3 scrie că nici îngerii nu pot să înțeleagă și nu știu cu anticipație tot ce cuprinde și felul în care se devaluează acest plan. Citesc capitolul 3, versetul 10. Pentru ca domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoască aspri în biserică înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu, că și asta are de-a face cu felul lui de a fi, după planul veșnic pe care l-a făcut în Hristos Iisus, Domnul nostru. Așadar, când ne gândim cum decide Domnul voia lui, în conformitate cu acest plan alcătuit de voia lui, alcătuit în sine. Vreau să prezint câteva referințe biblice care atestă faptul că Dumnezeu își dorește să mântuiască oameni. Mântuire care are o singură cale prin Domnul Iisus Hristos. Să luăm așadar aceste pasaje biblice și din toate vom înțelege mai mult decât dintr-un singur pasaj. Matei capitolul 18, versetul 14. Domnul Iisus Hristos spunea aici, în finalul pildei cu oaia rătăcită, tot așa nu este voia Tatălui vostru celui din ceru să piară unul măcar din acești picuți. Deci voia Domnului este să se salveze oamenii. Altă referință biblică, Galateni, capitolul 1, versetul 4. Citesc cuvintele apostolului. El s-a dat pe sine însuși pentru păcatele noastre, ca să ne smulgă din acest veac rău. Dar cum a făcut-o Domnul? După voia Dumnezeului nostru și Tatăl. Și scriind aceasta a continuat cu cuvintele: a Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin. Alte referințe. În epistola ce urmează, Efeseni, capitolul 2, citim de la versetul 4. Iată cum ies aici în evidență atributele divine și voia sa în ce privește mântuirea oamenilor. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare care ne-a iubit, măcar că era morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos, că El este singura cale. Prin har sunteți mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăția harului său în bunătatea Lui față de noi în Hristos. Căci prin har ați fost mântuiți prin credință și aceasta nu vine de la voi, n-a fost proiectul nostru, nu sunt meritele noastre, ci este darul lui Dumnezeu. Altă referință. Evrei, capitolul 2, versetul 10. Vorbim despre voia lui Dumnezeu.
Aici este scris despre Domnul Iisus Hristos și despre proiectul mântuirii care a vizat următoarele. Se cuvenea în adevăr ca acela pentru care și prin care sunt toate și care voia, accentuez, voia, să ducă pe mulți fii la slavă, să desăvârșească prin suferințe pe căpetenia mântuirilor. Căci scrie tot aici în capitolul 10 că Domnul Iisus Hristos a fost nu doar preot, a fost și jertfă. Și aceasta pentru că a înțeles că este voia Tatălui și voia Tatălui a devenit și voia Lui în procesul mântuirii noastre, conform planului etern. Evrei 10, de la versetul 5. De aceea când intră în lume, El zice, tu n-ai voi nici jertfă, nici prin nos, ci mi-ai pregătit un trup. N-ai primit nici arde de tot, nici jertfe pentru păcat? Atunci am zis, iată-mă, în sulul cărții este scris despre mine, vin să fac voia ta, Dumnezeule. După ce a zis întâi, tu n-ai voit și n-ai primit nici jertfe, nici prin noase, nici arde de tot, nici jertfe pentru păcat, lucruri aduse toate după lege, apoi zice, iată-mă, vin să fac voia ta, Dumnezeule. El desfințează astfel pe cele din tâi, ca să pună în loc pe a doua. Prin această voie am fost sfințiți noi, și anume prin jertfirea trupului Iisus Hristos, odată pentru totdeauna. Slăvit să fie Domnul pentru toate acestea. Să adăugăm și cele scrise în Iacov la capitolul 1, unde este scris în versetul 17 că tot ce e bun vine de la Dumnezeu. Dar în versetul 18 scrie concret despre voia Lui. El de bună voia Lui ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Asta a vrut El. Și un ultim citat, a doua Petru, capitolul 3, versetul 9, unde este scris Domnul nu întârzie împlinirea făgăduinței Lui, că toate promisiunile sunt conform cu acest plan. Cum cred unii? Ce are un de lungă răbdare pentru voi și dorește, adică vrea, ca niciunul să nu piară și toți să vină la pocăință. Tot la punctul, la ideea aceasta, vreau să observăm, analizând cum decide Domnul voia Lui, că diferite situații particulare se decid în funcție de relația și conținutul lor ca parte integrantă din planul etern al lui Dumnezeu. Toate episoadele, toate rolurile care le joacă oamenii pe acest pământ trebuie să fie parte din acest întreg plan al lui Dumnezeu. Astfel, vorbind de indivizi, au loc chemări, împuterniciri și trimiteri pentru îndeplinirea unui mandat. Să ne gândim la Moise, care a fost chemat și trimis cu un scop exact pentru o anume etapă a planului lui Dumnezeu. Ne putem gândi tot din vremea lui la cei rânduiți cu facerea cortului, la un Iosua care a urmat și la alte perioade, la David, ca să amintesc doar perioade mai importante, am putea spune, la Solomon. Vă citez aici cuvintele rostite de împărăteasa din Seba în a doua carte a Cronicilor, la capitolul 9, versetul 8. Ea a observat și analizând, a făcut următoarea declarație. Binecuvântat să fie Domnul Dumnezeu tău care s-a îndurat de tine și te-a pus pe scaunul de domnie ca împărat pentru Domnul Dumnezeul tău. Pentru că Dumnezeul tău iubește pe Isaia și vrea să-l facă să rămână în picioare pe vecie, pentru aceea te-a pus împărat peste el ca să faci judecată și dreptate. Dumnezeu avea un plan special cu Israelul și a rânduit oameni pentru toate aceste lucruri. La fel este și în perioada bisericii, când Domnul și-a ales ucenicii. Este scris, îmi place privința aceasta, pasajul în formularea evanghelistului Marcu, el scrie în capitolul 3, versetul 13, în urmă Iisus a suit pe munte și este scris în Luca, în textul paralel, că s-a rugat toată noaptea, adică s-a pus de acord cu Tatăl, cu voia Lui,
a chemat la el pe cine a vrut. Adică el i-a ales. Degeaba ar fi vrut altcineva să se aboneze, cum altă dată Simon a încercat cu inimă vinovată și i-a spus: Petru, tu n-ai parte, n-ai sorți. Pentru că este un plan al mântuirii care trebuie efectuat și prin oameni care sunt, repet, chemați, împuterniciți și trimiși de Domnul. Dacă e vorba de lucrări mai mari sau mai mici, universale, regionale, locale, și ele trebuie să se înscrie în planul etern al lui Dumnezeu. Să ne gândim, de exemplu, la perioada de reconstrucție, de restaurare, de rezidire a Ierusalimului din vremea lui Nemia. Știți ce împotrivire au fost acolo? Dar Dumnezeu a dat biruințe. A îngăduit ca împăratul să-i fie favorabil lui Nemia, chiar să se facă anumite sponsorizări. Dumnezeu le-a dat iscusință, i-a ferit, le-a dat chipzuința necesară. Și scrie în Nemia, capitolul 6, versetul 16, când au auzit toți vrăjmașii noștri, s-au temut toate popoarele din prejurul nostru, s-au smerit foarte mult și au cunoscut că lucrarea se făcuse prin voia Dumnezeului nostru. Pentru că trebuia Ierusalimul să rămână în picioare. Știți ce a profețit Daniel? De la darea poruncii pentru rezidire până la Mesia va fi atât și atât. Toate acestea nu puteau să nu se întâmple, fiind prevăzute de Dumnezeu. Dar planurile Domnului se adeverește și în afara granițelor poporului său. E drept, în primul rând, în raport cu poporul său, dar peste tot Dumnezeu își arată supremația. Își implementează planul prin lucrările care se derulează. Aici ofer ca exemplu ceea ce a spus Dumnezeu prin profetul Isaia în capitolul 37, versetul 26, despre împăratul Asiriei și reușitele pe care ei și le puneau pe seama puterii lor. Și Dumnezeu le spune, citesc din versetul 26, dar n-ai auzit că am pregătit aceste lucruri de demult și că le-am hotărât din vremuri străvechi? Acum însă am dat voie să se împlinească pentru ca să prefaci cetăți tari în niște mormane de dărâmături. Iată așadar cum toate trebuie să se subordoneze, să se ordoneze acestui plan veșnic de mântuire alcătuit în Iisus Hristos, Domnul nostru. Slăvit să fie Domnul pentru toate acestea. Să privim acum, în continuarea temei noastre, la câteva aplicații, exemple. În primul rând, pentru a exemplifica ceea ce am învățat mai întâi, că voia Domnului este absolut suverană și este foarte evidentă în cazul planului Dumnezeu cu poporul evreu, dar și cu cei mântuiți în raport cu ceilalți oameni din lume. De ce Dumnezeu a pus deoparte poporul Israel? Au fost ei mai numeroși decât alții și erau mai puternici? Au fost mai buni decât alții? Istoria lor dovedește adesea contrară. Dumnezeu a spus lui Moise, și știți din cartea Exodul, capitolul 33, versetul 19, un principiu. Citez: eu mă îndur de cine vreau să mă îndur și am milă de cine vreau să am milă. Deci iată cum voia Domnului a făcut această alegere. Poate cea mai evidentă situație de alegere și respectiv de respingere sau chiar de lepădare în final este în cazul istoriei celor doi gemeni al lui Isaac și Rebecca, Iacob și Esau. Citim despre asta în Roman, capitolul 9, acolo unde apostolul explică, începând cu versetul 10. Ba mai mult, tot așa a fost cu Rebecca. Ea a zămislit doi gemeni numai de la părintele nostru Isaac. Căci măcar că cei doi gemeni nu se născuseră încă și nu făcuseră nici bine, nici rău, ca să rămână în picioare hotărâre mai dinaintea lui Dumnezeu prin care se făcea o legere nu prin fapte, ci prin cel ce cheamă, adică prin cel ce are autoritate.
S-a zis Rebecii, cel mai mare va fi rob celui mai mic. După cum este scris, pe Iacov l-am iubit, iar pe Esau l-am urât. Bine, noi putem privi peste ceea ce s-a întâmplat mai târziu. Și se poate observa că nu doar Dumnezeu l-a respins pe Esau, nici Esau nu l-a vrut pe Dumnezeu. Și-a disprețuit dreptul de întâi născut, deși mai târziu și-a dat seama, dar era tardiv. Dar Iacov, cu toate slăbiciunile lui, l-a vrut pe Dumnezeu. Când a fost vorba de copii, când a fost vorba de mulțimea animalelor sale, în toate l-a pus pe Dumnezeu. Pe când pe buzele lui Esau nu veți găsi în mențiunile biblice referiri la Dumnezeu sau la vreun altar pe care s-a ridicat înaintea Domnului. Și în privința aceasta, apostolul scria în continuare, deci ce vom zice, nu cumva este nedreptat în Dumnezeu, nici de cum. Căci l-a zis lui Moise, ce am amintit din Exod 33, voi avea milă de oricine va plăcea să am milă și pe voi dura de oricine va plăcea să mă îndur. Așadar, nu atârnă cine vrea, nici de cine aleargă, ci de Dumnezeu care are milă, adică mântuirea nu pleacă de la noi, nu este un merit al nostru. Este o bunăvoință, un har al Domnului în virtutea atributelor sale. Dar asta nu înseamnă că Domnul decide arbitrar fără principii, pentru că așa cum am amintit, Dumnezeu nu l-a vrut pe Esau, dar nici Esau nu l-a vrut pe Dumnezeu. În continuare se dat exemplu cu Faraon. Am putea spune că Esau este o situație tipică pentru cei născuți în familii de credincioși care se îndepartă de Domnul, iar Faraon este un exemplu pentru cei de afară ce ajung în contact cu Dumnezeu la un moment dat, dar nu se deschid față de Dumnezeu. Chiar dacă au momente ca și Faraon, se împietresc și rămân departe de Dumnezeu. Aici este în evidență autoritatea divină, dar este în evidență ceea ce vom analiza acum, la al doilea rând, aici la aplicații, la exemple, și libertatea umană. Aceste aspecte se împletesc în mod armonios și să ne ferim în a găsi acele versete care înclină balanța numai într-o parte sau numai în cealaltă. Să le punem pe toate la locul lor, pentru ca să putem înțelege felul în care Dumnezeu decide voia sa. Deci, pe de o parte, voia Domnului este absolut suverană, pe de altă parte, și vom vedea asta și din lecțiile ce urmează, potrivit naturii sale de dragoste, de bunătate, de îndelungă răbdare, Dumnezeu, care deși a planificat și va realiza totul conform proiectului său în planul mântuirii, permite libertate de alegere ființelor create. De aici rezultând complexitatea evoluției voii lui, așa cum am citat din Ieremia 18. Depinde și de atitudinea celor în cauză. Aceste situații, de la rău la bine sau de la bine la rău, așa cum zicea Ieremia în plângerile sale, nu ies din gura Domnului și binele și răul, nu că face Dumnezeu rău, dar decide ceva rău în sensul de pedeapsă pentru cine a păcătuit și bine, de har, de binecuvântare, pentru cel ce vrea să se întoarcă la Domnul, să trăiască o viață sfântă. De aceea, în versetele următoare, acele întrebări din 3 cu 38, nu iese din gura celui prea dat și binele și răul, este scris să se recunoască fiecare păcătos să se întoarcă la Domnul care va avea milă. Dar două texte foarte concludente pentru aceste aspecte a libertății omului și a deciziei Domnului în funcție de felul în care omul și-a făcut temele și a însușit cele învățate în viața practică sunt Ezechiel 18 și Ezechiel 33. Citim selectiv. Ezechiel capitolul 18 de la versetul 20. Sufletul care păcătuiește, acela va muri. Fiul nu va purta nelegiuirea tatălui său și tatăl nu va purta nelegiuirea fiului său. Neprihănirea și nevrind va fi peste el și răutatea celui rău va fi peste el. Dar dacă cel rău se întoarce la păcatele pe care le-a săvârșit și păzește toate legile mele și face ce este drept și plăcut, va trăi negreșit, nu va muri. Toate fără de legile pe care le-a făcut se vor uita. El va trăi din pricina neprihănirii în care a trăit. Doresc eu moartea păcătosului, ce Domnul Dumnezeu? Nu doresc. Eu mai degrabă să el se întoarcă de la căluș și să trăiască.
Și se încheie textul nostru, versetul 32, care zice: căci eu nu doresc moartea celui ce moare, ci Domnul Dumnezeu. Întoarceți-vă, dar, la Dumnezeu și veți trăi. În Ezechiel 33 este aceeași idee, dar include și aspectul responsabilității străjerilor, după cum în 34 este apoi aspectul responsabilității păstorilor sufletești. Scrie în capitolul 33 de la versetul 11: spune-le pe viața mea ce Domnul Dumnezeu că nu doresc moartea păcătosului, ci să se întoarcă de la calea lui și să trăiască. Întoarceți-vă, întoarceți-vă la calea voastră ce are ea, pentru ce vreți să muriți voi, casa lui Israel? Și tu, fiul omului, spune copiilor poporului tău: neprihănirea celui neprihănit nu-l va mânti în ziua fără de legii lui. Și ce rău nu va cădea lovit de răutatea lui în ziua când se va întoarce de la ea. După cum nici cel neprihănit nu va putea să trăiască prin neprihănirea lui în ziua când va săvârși o fără de lege. Și mai citesc de aici, versetul 20. Fiindcă ziceți, calea Domnului nu este dreaptă, adică Dumnezeu nu acționează în modul cel mai just, vă va judeca pe fiecare după umbletele lui, casa lui Israel. Pentru că Dumnezeu ia act de stările noastre și decide în consecință. În al treilea și ultimul rând, la capitolul aplicației exemple, vreau să observăm voia Domnului, determinată tot de caracterul și planurile sale, în purtarea de grijă pentru întreaga creație, în care omul este preocuparea centrală. Dumnezeu are în vedere, are grijă de toate ființele create. Așa cum este scris în Psalmul 104, citim de la versetul 24. Cât de multe sunt lucrările tale, Doamne, tu pe toate le-ai făcut cu înțelepciune și pământul este plin de făpturile tale. Iată marea cea întinsă și mare, nea se mișcă, nenumărate vețuitoare, mici și mari. Acolo nea umblă corăbile și în ea este Leviatanul acela pe care l-ai făcut să se joace în valul ei. Toate aceste vețuitoare te așteaptă ca să le dai hrana la vreme. Le-o dai tu și le-o primesc, își deschizi tu mânele, se satură de bunătățile tale, ți-a ascuns tu fața, ele tremură. Le iei tu suflarea, ele mor și se întorc în țărâna lor. Îți trimiți tu suflarea, ele sunt zidite și înnoiește astfel fața pământului. În vezi să țină slava Domnului, să se bucure Domnul de lucrările lui. Știți că la potop Dumnezeu a nimicit toate viețuitoarele terestre și păsările văzduhului. De ce? Pentru că scrie în Genesa 6 că și el își stricaseră calea. Deci Dumnezeu ține cont și de ce fac viețuitoarele. În principiu, el îngrijește de toate, în așa fel încât spunea Domnul, repet, gura Domnului a vorbit, nu-i părerea vreunui om care a lăsat pagini în Scripturi. Scrie în Matei capitolul 10, citesc de la versetul 29, nu se vând doar două vrăbii la un ban, totuși niciuna din ele nu cade la pământ fără voia Tatălui vostru, cât despre voi, până și perii din cap toți vă sunt numărați. Deci să nu vă temeți, voi sunteți mai de preț decât multe vrăbii. Dumnezeu, în providența sa, le are pe toate în știrea lui. De aceea cred, cei ce locuiesc în cer, în jurul tronului, măreța lui Dumnezeu și care îl cunosc mai îndeaproape și care sunt mai demult ca noi, văd felul în care Dumnezeu decide voia lui pentru întreaga creație. Și îl preamăresc în permanență pentru aceasta, să nu uităm să o facem și noi. Scrie în Apocalipsa 4, versetul 11, vrednic ești, Doamne și Dumnezeul nostru, să primești slava, cinstea și puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile, văzute și nevăzute, cum spunem noi. Și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute. Deci voia Dumnezeu s-a exprimat la creație și se exprimă în susținerea, în păstrarea creației. Asta arată felul lui de a fi, felul în care Dumnezeu decide tot ce se întâmplă sub soare și oriunde în univers. Să recapitulăm în final, pentru a ne fixa mai bine în minte cum decide Domnul voia Lui. În primul rând, aminteam despre relația dintre natura și voia Domnului. Și aici punctam
două adevăruri majore. Voia Domnului este exprimarea autorității sale și voia Domnului reflectă atributele divine. După aceea am prezentat relația dintre planurile Domnului și voia Domnului. Astfel, luându-le pe toate împreună, putem spune că voia Domnului în esență exprimă autoritatea, capacitatea, caracterul și proiectele sale. Bine nota psalmistul, citesc din psalmul 135, versetele 5 și 6. Știu că Domnul este mare și că Domnul nostru este mai presus de toți Dumnezeii. Domnul face tot ce vrea în ceruri, acolo unde este scaunul de domnie, cum scrie în Isaia, și pe pământ, aici unde locuim noi, în mări, în toate adâncurile, deci cu toate viețuitoarele, cum aminteam, cu întreaga natură, când în versetul următor ridică nori de la marge pământului, de naștere la fulgere și ploaie și scoate vântul din cămările lui. El este autoritatea supremă care decide în modul cel mai binecuvântat. Pentru că vreau să concluzionăm cu exprimarea Apostolului Pavel din Romani 12 cu 2, care scria, și prin asta înțelegem că în natura ei voia lui Dumnezeu este bună, plăcută și desăvârșită. Dacă ar fi Dumnezeu altfel de cum este, dacă ar decide arbitrar, n-ar fi un Dumnezeu atât de minunat. Dar lui și dacă ni s-ar permite să-i băgăm ceva de vină, n-am găsit. Pentru că el este minunat, este perfect în felul în care gândește, în felul în care lucrează. De aceea, cei ce cunosc mai îndeaproape voia Domnului, cum spuneam, de cei din jurul tronului care îl laudă neîncetat, trebuie să-l slăvească pe drept pentru modul în care decide voia lui, pentru realizările voii lui. Rămâne tot în Cartea Psalmilor, cartea aceasta cea mai lungă din Scripturi, care am putea o numi Cartea Relației cu Dumnezeu, Cartea Rugăciunilor, a Incantațiilor Sfinte, a Cuvintelor de Laudă pentru Domnul. Scriem Psalmul 111, versetul 2, mari sunt lucrările Domnului, toate decise de voia Lui, cercetate de toți ce le iubesc. Și cred că vom avea harul să cercetăm și în următoarele lecții alte aspecte referitoare la voia Domnului. Cum spuneam, la ceea ce face El, că e voia Lui, la ceea trebuie să înțelegem și să facem noi ca fiind voia Lui. Și în încheierea Cartea Psalmilor găsim din nou cuvinte de laudă, care bine ar fi să se găsească și pe buzele noastre și să izvorască din inima noastră, concret gândindu-ne la felul în care Dumnezeu decide voia Lui. Psalmul 150, versetul 1. Lăudați pe Domnul, lăudați pe Dumnezeu în locașul Lui cel Sfânt, așa cum am amintit că se face în ceruri. Lăudați-L în întinderea cerului unde se arată puterea Lui. Lăudați-L pentru isprăvii Lui cele mari. Lăudați-L după mărimea Lui nemărginită. Și se încheie Cartea Psalmilor cu cuvintele: tot ce are suflare să laude pe Domnul, lăudați pe Domnul. O spun și eu, să spunem cu toți și acum și oricând. Lăudat să fie Domnul. Amin.